cumva atmosfera generală în oraș nu îți dă senzația unui stat socialist. Deloc. Simți atmosfera aia de vacanță. Adică așa mă simt eu de când am venit, chiar dacă nu suntem în vacanță neapărat. Dar îți dă senzația aia de vacanță. Salutare! Suntem în autogara din Dalat, Vietnam. Plecăm spre Nha Trang, un oraș de coastă. Mergem la mare după ce am stat la munte o săptămână. Și o să mergem tot cu un sleeper bus, cum am mers și din Ho Chi Minh până în Dalat. Chiar dacă e un drum de 4 ore, o să mergem tot cu sleeper bus, pentru că ăsta e principalul mijloc de transport cu care se circulă în Vietnam. Era și mai ieftin. Am găsit ceva microbuze care făceau doar 2 ore jumate, dar că erau dublu ca preț. Și nu aveau loc de bagaje. E aceeași companie, Futa Express, nu Reddit, dar așa se cheamă. Și mai avem cam jumătate de oră și plecăm. Pe drumul ăsta de 4 ore am plătit cât? Undeva la 30 de lei, cred. Cum așa. Te întreb pe tine tot timpul că tu ești cu finanțele. Da, și cu biletele. La o gestionează bugetul familiei. Și cu cât mergi mai pe distanțe mai lungi, toate mai ieftin. Mai avantajos ca preț, doar că acum e mai scurt drumul, dar e mai ok să împărțim drumul, că ar fi fost foarte lung să mergem până la următoarea destinație. E mai ok așa, pentru că distanțele sunt foarte mari aici în Vietnam. Noi ne-am luat o cazare pe o lună în Da Nang și până în Da Nang am fi făcut 14 ore, așa că am zis noi mai bine mai stăm încă o săptămână și în Nha Trang, undeva la mijlocul drumului. Gata, ne-am pus bagajele și acum așteptăm să urcăm. Toată lumea se descalță, spui încălțăminte într-o pungă și după intri în șosete sau desculți. De data asta ne-am luat locurile jos. Deși e aceeași companie, nu știu, parcă pare un pic mai spațios. Cel puțin jos, nu știu. Diferă autobuzele. Diferă un pic, ăsta are și ceva ecran, televizor, nu știu dacă funcționează. Și trebuie să văd cum fac să-mi ridic spătarul. Pentru că se poate și să nu stai doar la orizontală, tot drumul. Da, îmi place mai mult aici. Data trecută, dacă n-ați văzut vlogul, am stat pe mijloc, pentru că sunt 3 rânduri de scaune. Și am stat pe mijloc sus. Și la fiecare curbă eu aveam impresia că o să mă împrăștie. Mi-am pus acolo rucsacul și încălțămintea și tot am loc să mă întind. Pentru mine la 1,60 e ok. Și pentru vietnamezi în general, dar pentru oameni de 1,80, 1,80 și cum e la U, nu e chiar așa de confortabil, pentru că nu se pot întinde complet. Și dacă îți ridici spătarul, mai rămâne și foarte mult loc în spate. A căzut pălăria mea de vietnameză pe aici. Aveam și un cuier data trecută, dar acum nu știu unde e. În fine. Hai că stau bine.
Suntem la cazare în Natrang. Nu am mai filmat când am ajuns pentru că a fost un pic de haos. Când ajungi în autogara fiind la ieșire din oraș, la vreo 10 km de oraș, Da. Futa Express îți asigură transfer până în centrul orașului sau unde îi dai tu adresa, să te ducă până la hotel, pensiune și... Asta e bine că asigură transport cu microbuz, pentru că nu știu dacă toate firmele asigură, dar ei au o flotă de microbuze și e mare lucru că te lasă chiar în fața cazării, adică nu în centru sau într-o zonă și de acolo să mergi mai departe. Da, și nu mai trebuie să-ți iei Grab sau taxi. Și, cum ziceam, a fost puțin haos pentru că ne-am urcat într-un microbuz tot cu bagaje, după ne-am mutat în altul, bagajele erau peste tot. Când ne-am dat jos a trebuit să trecem peste trolere și ce mai era pe acolo și... Da, oamenii ăștia nu prea au. Organizarea e un pic cam haos, adică... Da, sunt un pic cam dezorganizați. Și foarte grăbiți, așa, nu așteaptă să le spui exact. Stai un pic, e bagajul meu acolo, pleacă cu bagajul tău dacă poate cu alt microbuz. Dar nu vreau să generalizez, doar că așa ni se pare până acum. Bă, așa am pățit până acum la 3 transporturi, cât am făcut 3 drumuri. Și nu doar la transport, și la cazare. De așa totul pe grabă, hai, rezervarea, te duci în cameră și gata. Mai departe te descurci. Da. Ne-am luat o cazare aproape de centru. Camera nu e mare, dar avem tot ce ne trebuie. Aici e patul. Avem acolo un balcon mic cu mașină de spălat. Avem chiar și apă inclusă. Și putem să folosim și apă fierbinte și rece. Aici o masă, aici un balcon unde mai poți să stai. În partea asta e bucătăria, mică, kitchenetă. Și acolo e baia. Opa. Nu suntem chiar în zona hotelurilor luxoase sau a complexurilor rezidențiale, suntem într-o zonă mai locală, dar asta e bine cumva. Și care e zona aia mai complexuri aia din față? Da, în față, unde sunt blocurile astea noi moderne și... Da, am găsit și acolo apartamente, doar că review-urile nu erau cele mai bune sau erau mult mai scumpe. Uite, aici sunt nori în spate pe munți. Da, aici sunt și munți și mare. Da, și aici plătim cam 75 de lei pe noapte, deci chiar ok. Pentru zonă și pentru cum arată camera, deci undeva la 15 euro. Da, Da. cam așa. Da, aici avem aer condiționat pentru că e nevoie. La Dalat nu era nevoie, era chiar frig seara și ne acopeream. Dar aici e cald. Am simțit de când am ajuns în autocară. Da, nu e așa Nu exagerat. foarte cald, sunt vreo 30 de grade, dar nu peste 30, cum am mai... Da, ideea e că noaptea nu se răcorește tot așa, vreo 25 și Da. din cauza asta e cald și ziua, când nu are de unde să scadă, dar na, e ok. Acum ne-am luat o doză de aer de munte, vedem cât ne ține. Îmi place străduța asta pe care stăm. Pentru că e așa, într-un cartier mai local. Da, nu departe de centru, dar nici cu foarte multe hoteluri și restaurante și... Acum e ora de asta, ora 1, e pustiu pe stradă, Da. că am văzut că ei nu prea ies decât dimineața puțin și după aia, după ora 4-5, atunci e mai... ce am văzut de pe geam. Da, și arată foarte local. Străduțele astea printre, adică străduțe alei, că nu străduțe, printre case și fără trotuare. Poți să stai să te uiți la oameni și să vezi toate activitățile lor din viața de zi cu zi. Dacă stai pe stradă, pur și simplu le vezi în casă. Au câte o afacere la parter, ori spălătorie, ori gătesc ceva, ori un mic magazin și sau un salon, ori de masaj, ori de înfrumusețare. Practic, dacă intri într-un salon din ăla, ai intrat ca la ei în familie. Nu mai știu exact acum Pe unde mergem? încotro mergem, da. Clădirile arată bine pe aici. Da, mare parte arată ok. Mai sunt și din astea care se vede că sunt afectate de umiditate, de ploaie, dar... Cablurile astea mă Da, zgârie pe retină. Cred că de acolo sunt ăla. Da.
Uite, și aici trebuie să te strecori printre scutere pe trotuare, faci slalom și bordurile astea așa, înclinate, sunt făcute tot ca să poată ei să coboare cu scuterul sau cu motocicleta și să și urce. Da, și cum te-ai apropii de centru, cum te ai aglomerat, cred că? E aglomerat și devine totul mult mai turistic. Începi să întâlnești o mulțime de turiști, Da, să da, fie uite. hoteluri, restaurante, da, blocuri înalte. Și ce am observat pe aici? Că scrie în rusă, cred că la magazin acolo, sau rusă, cred că e, după cum... Da, din ce am dedus și noi, probabil vin mulți turiști ruși aici, Da, așa în mă. Natran. E foarte mult, uite, nici acolo să scrie la cafeneaua asta ce e. Da, scrie și în rusă și unele meniuri sunt în rusă și am văzut că și ei mai vorbesc rusă. De multe ori când intrăm în anumite magazine, vin și vorbesc cu noi direct în rusă. Deci nu găsești meniu în engleză, dar îl găsești în rusă. Și asta a fost un pic ciudat pentru noi, dar se pare că vin mulți aici. Ce faci? Pare hotărâtă. Dacă stai prea mult. Așa se făcea, ridici mâna, cum e beatul ăla, vezi? Trebuie să ridici mâna ca să treci Da, strada. Pasen, hop, hop, stai. Trebuie să încercăm și în Europa. În Europa? Da, cum ar fi să te duci acasă și să faci cu mâna, știi? Da, treci așa pe unde direct vrei. cu cămașa de forță după tine. Cât Ce ai avut. văzut? Asta e hotel, Virgo, dar asta de lângă nu știu. Tot ceva hotel, da. Aici la Natran, cel puțin acum nu e așa de cald cum era la Ho Chi Minh și din cauza faptului că e muntele aproape, că sunt munții în jur Da. și faptul că era malul mării și nu e chiar atât de cald, adică sunt 31 de grade, dar bate vântul cam tot timpul, se simte câte un pic de briză, un pic de vânt. Da, nu pot să zic că transpir cum transpiram în Cambodgia. E cald, dar nu atât de insuportabil. Și dacă te duci pe malul mării e chiar ok, că mai bate briza. Mamă, cât durează aici. Ce ai pățit? Era o albină mare. Am văzut, un prădător. Uite ce e aici. Haide că e verde, cred că. Cred că, nu știu exact, dar aici nu contează culoarea semaforului. Bine, când e verde sunt mai puțini care trec, aia e ideea. Dar nu înseamnă că nu o să treacă nimeni. Și am ajuns pe malul mării. Asta e plaja din Natrang. Practic pentru plajele astea foarte lungi și late a devenit orașul turistic. Nu zic că arată drăguț, cu toți palmierii ăștia, cocotieri. Da, Și- acum la ora asta nu e așa de multă lume. Здравствуйте, блогеры. Sorry, English. No English. Da, ce ziceam, mai era un băiat care filma ceva și direct în rusă ne-a întrebat și Da, asta e din cauza mea. Și spuneți voi, arăt la rusaică? Pentru că în foarte multe locuri ni s-a întâmplat asta, să vină oamenii să vorbească cu noi direct în rusă. peste tot, mai puțin, adică Și Turcia, Georgia. localnicii și rușii la rândul lor. Dar așa, foarte sigur, știi? Da, da. Și în Turcia, și în Georgia, și în unde mai e, Sri Lanka. Da. Și aici, că în rest nu prea, unde sunt mai mulți
Nu știu, cred că e din cauza părului. Da, acum nu prea e lume la plajă, văd că... Dar e foarte fain să te plimbi pe aici, pentru că bate briza. Da, e cald. Am văzut că sunt și șezlonguri, nu știu exact cât costă. Și sunt și foarte multe porțiuni unde stai la liber. Nu am văzut toalete, nu zic că nu sunt, dar n-am văzut până acum. Sunt doar locuri unde te speli pe picioare de nisip. Da, și toată partea asta numai cu hoteluri. Îți vezi cu ochii încolo numai hoteluri și... Păi da, ca să ai priveliște asupra mării. Da, dar nu te așteptai, adică când zici Vietnam și mare și Natrang, Nu te nu te aștept așteptai? să arate așa. Dacă aterizezi direct aici și nu știi unde ai ajuns, Da, așa e. Nu dacă te- vezi mulți străini, că sunt mulți străini pe aici în malul mării, nu știu unde ai ajuns. Da, așa e, nu prea zici că ai fi în Vietnam. Palmierele ăștia fac toate. Dar e cu nisip. Nu pot să zic că e cea mai curată, dar nu e nici foarte murdară. E ok, acceptabilă. Da, e frumos că te poți plimba pe malul mării, practic, pe aleea asta, prin parc, dacă e un parc foarte lung. În prima seară, când am ajuns în oraș, am venit și noi să vedem plaja. Toți oamenii erau în apă. Mai mult seara am văzut că stau, dar și poate pentru că ei au obsesia asta să nu se bronzeze. La localnici sau la asiatici mă refer, în general. I-am văzut că intră în apă îmbrăcați și ei nu vor să se expună la soare. Și de asta cred eu că vin mai mult să facă baie seara. Pentru că nu mai e nici soare. Și era plin de oameni. Hello. No, thank you. Ne întreabă dacă vrem șezlong. Dar azi nu stăm la plajă. Bine, nici nu e vreme de plajă. Mai e frumos acum, că nu e soare, bate vântul, nu e lume. Da, Opa, opa. Da, ziceam că e confortabil acum la plajă, că nu e atât de cald. asta voiam să zic că ție nu-ți place să te întorci ca micul pe grătar. Nu, dar dacă e norat, e ok, mai intri în apă. Mulți vin la Natrang pentru că sunt insule chiar în zona de plajă, sau cum să zic. Păi, în golful Natrang sunt undeva la 19 insule. Unele mai mari, altele mai mici, dar sunt multe. Peisajul, da, e foarte fain. Mai ales acum că nu e așa aglomerat. Trebuie să scrie acolo cât costă. Unde? Cred că și zlomul, scrie acolo 80 de K. Pentru 24 de ore. Cam 10 lei, cred că. Ah, super convenabil. Da, asta nu știu 100%, că, de exemplu, aici zice la terasă să că să ne aduci lucruri în afară, Da, să nu produse, să consumi de aici. sucuri și alte chestii, da. Dar cum noi nu prea stăm pe șezlonguri, așa că nu prea știm prețurile și... Dacă ne urmăriți de ceva timp, știți că noi suntem iubitori de munte. Numai asta și Venim la... la plajă, dar ne plac foarte mult plajele alea așa mai izolate, mai cu stânci, mai... Da, sau unde nu-i lume multă și nici de cum nu e amenajat. Uite, aici se fac spectacole, concerte. Acum nu e muzică pe plajă și aia e fain, pentru că am mai spus eu. Mi se pare că vii la mare să auzi valurile, să fie cât de cât liniște, nu să fie discotecă pe plajă. Dar poate seara. Da, atmosfera n-are nicio treabă cu o țară socialistă. Da, nu e. Adică nu... Uite, se face și surf. Sau sunt doar de decor plăcile alea. Nu știu că scrie acolo ceva cu Sailing Club. Uite, o nucă de cocos e 30.000. Adică vreo 5 lei, 50. Ok. A, da, Pentru plajă, chiar decent. da. Nu știu cât e în piață sau în zona orașului, cum ar veni, că n-am întrebat, dar ok, pentru o plajă, este la plajă. Păi și în Sri Lanka, pe plajă, Uite că cam tot 5 lei dădeam.
Da, plajă. tot Cămășul, da. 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 Ce mi-arătai? Aici e zona de îți arată steagul și pleacă și Salamar. Da, uite acolo. Scrie restul. Da, am văzut că au salvamar. Și e fain că ai palmierii ăștia, pentru că te mai retragi la umbră. Avem un hamac cu noi și am zis că o să venim să ne punem între doi palmieri din ăștia. Pentru că ai voie. Am mai văzut turiști care vin cu Ai hamac. voie oriunde cu hamac în Vietnam. Da. Am văzut oameni care stau și lângă munte. autostrade și Da. sub pod. Peste tot erau cu hamac. Am mers toată faleza, cât era de lungă. Și aici, în apropiere, deja e capătul plajei. Da, acolo e și locul de portul, sau cum să zic, unde sunt ceva feriboturi și vase din astea croazieră. Am văzut că mai ajung pe aici, prin zonă. E foarte lungă plaja, deci e cât ține golful, practic, e imensă. Și în partea asta, la capăt, văd că nu mai sunt șezlonguri. Dar plaja e la fel de faină ca pe acolo, pe la mijloc. Asta e porțiunea mea preferată de plajă. E super fain aici. Gol, nu sunt șezlonguri, palmieri, ce poți să mai vrei? Deci dacă sunteți ca noi și căutați locuri de astea mai liniștite, e la capătul plajei. Ah, ce bună e! Îți place? Îmi place, dar n-am costumul de baie pe mine. M-am gândit că nu o să fie vreme bună de plajă și de baie. Că e ora 2, am zis că nu venim la plajă în puterea căldurii. Ziceam că intru și eu îmbrăcată cum intră ei. Că ai văzut că ei intră în pantaloni scurți cu chiloți. Da. Nu trebuie să ai neapărat costum de baie. Poți să-i duci tu. Da, dar după aia nu mai merg prin oraș, mă duc direct acasă. Am ajuns la... Capătul capătului, prin Natrang. Da, aici este zona unde se poate merge pe una dintre insule, unde au făcut ei un fel de oraș cu pare distracții, cu tot felul de activități, care se numește Vin Pearl, adică perla Vietnamului sau ceva, cred că vor să... Da, cred că asta ar vrea să însemne. Și e o telecabină aici, Din... care merge peste ocean, peste, mare, cum să zic, în ocean. Ei zic că ar fi cea mai lungă telecabină care e peste apă. Practic poți să mergi de pe mare cu telecabina până pe insula aia. Da, și acolo e un orășel cu tot felul de clădiri, care sunt în stil vechi, dar de fapt moderne, pentru că sunt clădiri noi. Au vrut să facă o replică a clădirilor din Europa. E stilul ăla de parc de distracție cu tot felul de locuri de unde poți să cheltui banii, să zic așa. Adică Un fel de Disneyland și cu roată și... castele și tot felul de... Și pe noi? Inițiam să mergem, că am zis să mergem și noi să vedem cu telecabina sau așa, dacă n-am văzut ce putem face acolo, practic... că nu mai mergem. Da, cred că nu mai mergem. Poate cu barca să vedem, că și aici e un fel de feribot din ăsta de transport, bus, taxi. Și dacă ar fi să meargă până în oraș ar fi interesant, dar cu telecabina nu cred că mergem. Undeva la 8-9 euro, cred că e, dacă Dar am nu înțeles. e scump, e dus întors. Da. Doar că mergem acolo și nu avem ce să facem pentru că nu suntem pasionați de parcuri de distracție și... Da, și să vizităm să vedem niște clădiri care de fapt sunt noi, dar de fapt sunt vechi. Nu. Niciodată nu m-au atras locurile astea din Asia, care sunt făcute așa, ca replică, pentru că ei vor să aibă niște clădiri ca în Europa. Că dacă vreau să văd clădiri ca în Europa, mă duc în Europa. Da, Mai aici- mult mă atrag cartierele alea Da, foarte locale decât parcurile de genul ăsta. Și Da, și clădirea nu- asta de aici. Da, scuze. se vede un fel de- Asta de aici e locuri din care pleacă telecabina și Deci că e palatul ceva... unui președinte, ceva. E o clădire tot din asta în stil european.
Da, și aici oricum încă se construiește, de se vede că e în lucru totul. Ce e interesant e că modul în care au făcut stâlpii ăștia de telecabine, pentru că sunt practic niște piloni de beton probabil puși în apă și peste niște stâlpi de metal. Da, la infrastructură stau bine, adică nu putem să comentăm. Vin foarte multe autocare în zona asta. Da, este și un din asta, un institut de oceanografie, unde e și un muzeu, adică un fel de... Nu, e de ăsta, acvariu, da. Și intrarea chiar ieftină, 40.000 de dongi, aia înseamnă undeva la, cât am zis, 7 lei, 7 lei 50, cam așa, deci chiar ok. Și ce îmi place în Vietnam e că nu fac diferență, adică prețurile sunt la fel pentru localnici și pentru străini. Da, nu sunt prețuri diferențiale. Fac avantaje pentru studenți, pentru persoane în vârstă, pentru militari, pentru cum e și în alte țări, dar asta mi se pare normal, dar nu ai prețuri pentru străini, cel puțin până acum cât am văzut, că n-am fost noi în foarte multe locuri deocamdată așa. Uite ce aglomerație acolo. Wow, câtă lume e. Asta e atmosfera din Asia în locurile turistice. Coboară în autocare câte 50 de oameni și toată lumea merge la locul unde se cumpără bilete și înghesuială de... Mi-am văzut niște poze pe internet, că am scăpat de mine cu telecabina, dar era o coadă, zicea că dimineața dacă stai la coadă poți sta și 3-4 ore. Nu doar asta, dar am văzut niște review-uri Da. care ne-au făcut să ne răzgândim. Da, noi am venit aici mai mult așa să vedem cum arată și telecabina și zona asta, dar pentru că ne-am plimbat pe malul mării și tot am mers așa și am zis că hai dacă... Și cum ziceam, așa e acolo, dacă mergi doar cu telecabina e 200.000 de dongi, deci undeva la 35 de lei, dus întors. Fără să intri în parcul de distracții. Da, și dacă ți iei biletul de parc, include și telecabina. Da. Vezi oamenii care stau la hoteluri, ies direct în halat și merg pe plajă. Ca la noi, la Herculane. Ne-am întors în oraș, după cum vedeți. Și acum e deja alt trafic în oraș. La ora asta, la 5, sau cât e? Da, 5 fără 10. Sunt foarte multe taverne cu fructe de mare. Și așa se merge în Vietnam, adică strada e și trotuare și de toate. magazin și tarate. Păi dacă nu are practic pe unde să meargă cu trollerul. Că ba sunt scutere, ba... Păi da, dar și copacii ăștia. Dar acolo era loc. Da, trebuie să facă slalom. Dacă aș fi cu trollerul și eu aș merge pe stradă. Dacă nu era parcate, dacă nu era parcate... Da, asta da. Practic trotuarul l-ai folosit ca și parcare de scutere și motociclete și ca loc de pus căunelele. Ce, ai avut emoții? Nu, că nu le-am obișnuit. Adică aici e lejer față de Ho Chi Minh a fost Acolo ne-am dat examenul. antrenamentul. Acum deja aici e lejer față de Ho Chi Minh. Vezi că și aici au rixe din astea. Ei pedalează și te urci în față. Dar nu mai aș urca în ele. Îmi pare rău de omul ăla săracul să ne caie pe amândoi. Da, și taxiurile astea, cum sunt acolo la turcoaz multe, este o aplicație care se poate descărca și am văzut că prețul chiar ok, undeva la, cât vine? 1,50 lei pe kilometru, cu toate taxiurile, deci ai afișat prețul pe mașini. Da, da, și poți să-l chem prin aplicație, ca pe... Aia albastră, sunt și altele albe sau galbene, dar tot acolo e afișat prețul, undeva la tot așa, undeva la 1,50 lei pe kilometru. Da, da. 1,80 lei, depinde acum de... Dar e bine, e ok. Păi se pregătește ceva concert. Au închis drumul. Da, ceva, cred că și ceva foarte oficial, nu știu, pe scaune din alea roșii, că și... Nu știu dacă nu... Am văzut în multe locuri că scrie că ar fi 100 de ani de când e orașul sau stațiune, cum să zic. Da, de da. la Trang și s-ar putea asta să fie, nu știu. Să vezi acum ce fain e, că e drumul închis. Toată lumea merge pe oriunde. Da, mai poți să treci. Am vrut să vă arăt clădirea asta, care e ceva hotel. La ultimul etaj, sus de tot, e
Un fel de infinity pool, dar next level. N-am văzut niciodată așa. Și acum, pe timp de seară, e mare activitate pe aici, prin parc. Și asta îmi place la vietnamezi. Am mai văzut și în alte orașe. Ies și dansează, joacă badminton. Și ne-am pus aici pe o bancă și ne uităm la oameni. Facem people watching. Da, mă zic, e o nouă activitate. Pe lângă bird watching, poți să faci people watching. Da, interesant în zonele care sunt diferite, adică regiunile care sunt diferite de cele pe care le cunoști. Interesant să vezi cum se comportă, cum să zic așa, în activități obișnuite, că pentru ei nu e ceva deosebit, adică ei fac asta de zilnic. În fiecare seară ies la făcut mișcare. Mulți sunt locali, probabil. Nu... Da. Dar sunt foarte amuzanți unii dintre ei. De asta ne place să ne uităm. E foarte aglomerat pe plajă acum. E drăguță atmosfera. Da, Chiar, ne place atmosfera. nici mai zice că aia zic că ești în Vietnam și cum arată totul. Multă lume pe plajă, atât de localnici cât și turiști sau expați, pentru că am înțeles că sunt foarte mulți expați care s-au mutat aici. În special sud-coreeni, ruși și japonezi, cred că, nu? Așa erau. Da. Și prețul am văzut în yen japonezi. Dar da, nu ai zice că ești în Vietnam când vezi peisajele astea și atmosfera până la urmă. Da. Seara trecută ne-am oprit să vedem ce era cu scena. Și a fost dita mai spectacolul, un fel de mini-festival. Și ne-a surprins cu efecte speciale, lumini, chestii și muzica era ok, dansatori, chiar nu mă așteptam. Erau foarte mulți localnici, adică oameni, mă refer că din Vietnam, că nu neapărat că locuiesc aici, și foarte mulți străini. Mulți dintre ei cred că ajungeau atunci în Nha Trang, veneau cu autocarul sau cu de la aeroport și ajungeau direct în atmosfera de aici. De festival. De festival, da. Mă lasă noi chiar până la final, nu știu cât a ținut, că am stat vreo oră, cred că, după care am plecat, pentru că deja era aproape 8:30 și noi deja ne plimbase toată ziua. Dar da, nu seamănă atmosfera pe care am găsit-o și nu vorbesc doar de concert. Cumva atmosfera generală în oraș nu îți dă senzația unui stat socialist. Deloc. Bine, e clar că mai sunt aspecte pe care nu le știm, pentru că... Da, mă refer la senzații, la atmosfera, la modul în care sunt oamenii pe stradă, cum se comportă, cum ies la plajă, adică nu neapărat, nu mă refer la partea de, nu știu, legi și de birocrație sau de diferite... pentru că astea nu le știm. Da, acolo încă n-am ajuns să ne informăm despre chestiile astea și așa, dar mă refer la modul în care se simte atmosfera pe stradă. Cum sunt oamenii, cum aleargă, adică e un stil de viață care nu-l asociez neapărat cu o țară care e și asta datorită faptului că nu e închis, adică oamenii merg la universități, au tot felul de... Internetul e foarte bun, ceea ce e super tare, adică chiar are viteză foarte bună și din punctul ăsta de vedere oamenii au acces la informații, nu sunt izolați de
chestiile astea. Funcționează și Google-ul, și Facebook, și toate platformele astea pe care le folosim în vest, în Occident sau în Europa. Mă așteptam ca Vietnam să fie o țară mai, nu știu cum să zic, permisivă, pentru că altfel nu s-au mutat atâția expați aici. Da, asta am să zic, că asta e dovada faptului că e vestiscă și acceptă lucruri din exterior, e faptul că sunt foarte mulți expați care trăiesc aici temporar sau, unii chiar pe termen lung. Da, mulți și-au deschis afaceri, sunt mulți și români în Vietnam. Și da, mă așteptam să fie mai permisivă, dar nu mă așteptam neapărat la atmosfera asta. În orașe și peste tot, din ce am văzut până acum. Că n-am vizitat mare parte din țară. Da, aici la mare, la Trang pare a fi așa, un oraș de stațiune pe care asocia mai mult cu ideea de Thailanda sau... Îți dă senzația de vacanță. Îți dă, simți atmosfera de vacanță. Adică așa mă simt eu de când am venit, chiar dacă nu suntem în vacanță neapărat. Dar îți dă senzația de vacanță. Vă spuneam în vlogul din Ho Chi Minh faptul că Vietnam a fost colonizat de francezi. Și ca urmare există și azi mulți catolici în țară. În Nha Trang, din 500.000 de locuitori, 10% sunt catolici. Și acum suntem la Biserica Catolică din Nha Trang, pe care o găsești ca obiectiv turistic. Mulți turiști sunt aici, asiatici în mare parte. Dar e foarte frumoasă, e din piatră. Da, sunt mai multe biserici catolice în Nha Trang, doar că asta e ca arhitectură cea mai interesantă. Da, foarte frumos întreținută și interesantă arhitectura. Și uite, vezi că nu are ferestre peste tot, practic sunt doar niște... În partea de sus sunt vitrale, dar în partea de jos sunt niște table grilaje. Cu aspect de vitrale, dar pe unde intră aerul. Da, niște grilaje. Pentru că aici fiind atât de cald tot timpul, nu e nevoie de geamuri închise tot timpul, nu e iarnă. Tocmai am văzut o frizerie în aer liber. Da, adică pe stradă. Adică pe stradă și adică exact într-o intersecție, la colțul trotuarului. Aoleu. Tare, nu? Da, practic, în timp ce mergi pe trotuar, te oprești și te tunzi. Ai oglinda frumos pusă pe gardul. Da, da. Asta e tare, știi că omul și-a luat doar ca o oglindă și niște ustensile. Păi da, ce mai trebuie altceva? Nu mai trebuie spațiu, autorizații și nu știu câte chestii. Aici autorizațiile sunt facultative, probabil, la unele chestii. Am ajuns la capătul celălalt al orașului, față de unde am fost ieri, la telecabina aia care mergea pe insulă. Și aici, din ce vedem, e zona în care se lasă plasele pentru pescuit. Da. În partea aia îndepărtare cred că stau pescarii, pentru că sunt foarte, foarte multe bărci și case, e o insulă cu aspect de sat pescăresc. Din ce am citit, mare parte din veniturile din oraș provin din turism, dar mai ales din procesarea și din exportul fructelor de mare. Atunci, probabil, pentru o parte bună a locuitorilor, pescuitul e o sursă de venit. După aproape o săptămână în Nha Trang, putem să spunem că ne place orașul și poate fi o variantă și pentru voi, în cazul în care vreți să veniți în Vietnam, într-un oraș la plajă.
Are zone frumoase și e frumos că sunt zonele poți să te plimbi pe jos, plaja e foarte lungă, găsești ore la care e destul de liberă și dacă ar fi să revenim în Vietnam, cu siguranță am revenit la Trang și dacă veniți în Vietnam, poate fi un loc unde să vă petreceți măcar câteva zile dacă vreți să aveți câteva zile la plajă. O să încheiem aici acest vlog. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final și ne vedem în vlogul următor.